Hai să-ți arăt o platformă foarte tare pentru contabilitatea afacerii tare, dacă ești o persoană fizică autorizată sau dacă vrei să devii una. Haideți să-ți arăt chiar pe contul meu cât de simplu este de folosit această platformă. După cum vezi, aici avem un dashboard și aici avem încasările și cheltuielile, bine, și câteva cheltuieli în curs de procesare. Iar mai jos avem un meniu prin care putem emite o factură dacă dorim. Ca să facem asta, apăsăm pur și simplu pe pasul următor și, nu știu, să zicem că punem aici un furnizor. Eu o să pun un colaborator de-al meu și doar trebuie să-ți pui articolul pe care vrei să-l facturezi și ulterior îți pui TVA-ul dacă facturezi cu TVA, evident, și prețul unitar. Iar dacă vrei să selectezi moneda, poți foarte ușor să te duci aici și să selectezi euro, dolar sau lire. Și evident poți selecta și data de emitere și data scadentă. Bun, pe lângă asta mai avem niște funcționalități foarte interesante. De exemplu, dacă vrem să încărcăm cheltuielile, putem să apăsăm aici pe cheltuieli și nu trebuie decât să avem fie o poză, fie dacă vrei tu să pui un document PDF sau chiar și un document Excel care să justifice cheltuiala respectivă. Iar pe lângă asta avem și un meniu foarte prietenos unde putem vedea clienții, documentele firmei, de exemplu, și totodată putem vedea și rapoarte. Iar pe lângă asta putem să vedem și meniul cu declarația unică, unde avem aici toate datele pentru plată și totodată vom vedea și toate veniturile și cheltuielile impozabile și deductibile și evident și taxele de plată. Dacă ți-a fost de folos acest videoclip, intră pe profilul meu de TikTok și dă click sau copiază linkul acela de Linktree în browserul tău și dă click pe vreau să colaborez cu Solo pentru mai multe detalii și pentru a te putea registra.